Te-ai întrebat vreodată cum ar fi dacă un vecin aparent inofensiv ar fi de fapt unul dintre cei mai periculoși criminali în serie din istoria României? Bun venit la Cronici Criminale! Astăzi vom explora povestea cutremurătoare a lui Grigore Bota, un patiser din Baia Mare al cărui nume a devenit sinonim cu teroarea. Condamnat la închisoare pe viață pentru uciderea 11 persoane, Grigore Bota a fost eliberat în acest an pe 5 aprilie. Crimele sale au șocat România în anii 90 și continuă să inspire teamă și controverse și astăzi. Rămâi alături de mine pentru a descoperi detaliile vieții acestui patiser din Baia Mare, care a devenit unul dintre cei mai feroce criminali în serie din istoria țării. Atenție! Acest video conține detalii grafice și explicite care pot fi nepotrivite pentru anumiți ascultători. Grigore Bota și-a trăit viața în umbra prigoanei împotriva homosexualilor dinainte de 1989. Deși era căsătorit, el era atras de bărbați, iar în perioada comunistă homosexualitatea era pedepsită sever, iar Bota a petrecut un an în închisoare pentru relații sexuale nefirești. După Revoluție, el a început să frecventeze zonele malului râului Săsar și ale gării din Baia Mare, unde își căuta victimele, majoritatea bărbați fără adăpost. Acesta îi aborda cu propuneri sexuale și, când era refuzat, reacționa cu o violență extremă. În anul 2000, orașul Baia Mare a fost guduit de descoperirea 11 cadavre pe malurile râului Săsar și în apropierea gării. Victimele erau bărbați fără adăpost, toți cu semne de violență extremă la cap. Anchetatorii au reușit să probeze legătura lui Bota cu 3 dintre aceste omoruri, însă sunt convinși că el este responsabil pentru toate cele 11 crime. Toate victimele prezentau fracturi craniene grave provocate de lovituri puternice cu pietre, arma preferată a lui Bota. Grigore Bota avea un modus operandi brutal și simplu, care i-a permis să comită crimele fără a atrage imediat atenția autorităților. Frecventa zonele unde oamenii fără adăpost își găseau refugiu, adesea sub influența alcoolului și neputând să se apere. Aceste locuri erau de obicei izolate și slab luminate, ceea ce oferea lui Bota un mediu propice pentru a-și duce la îndeplinire planurile malefice. Deci Bota își alegea victimele cu grijă, vizând bărbați fără adăpost care erau vulnerabili și deseori sub influența alcoolului. Aceștia erau în majoritate crescuți în casele de copii și trăiau în condiții precare fără să aibă un suport social sau familial. Acest lucru făcea ca disparițiile lor să treacă relativ neobservate, cel puțin inițial. Acest criminal folosea o tactică de abordare destul de simplă. Se apropia de victime noaptea atunci când ele dormeau sau erau prea slăbite pentru a riposta. În multe cazuri, el încerca să le convingă să întrețină relații sexuale cu el, iar refuzul acestora declanșa răspunsul său violent. În mod tragic, Bota nu accepta sub nicio formă să fie refuzat, iar acest refuz devenea practic semnalul pentru comiterea unei crime. Întotdeauna folosea o piatră pentru a le lovi în cap, asigurându-se astfel că loviturile erau mortale. Acest mod de operare era simplu, dar extrem de eficient și violent. Loviturile aplicate erau atât de puternice încât craniul victimelor era zdrobit, provocând decesul instantaneu. De multe ori, Bota folosea pietrele găsite în apropierea locului unde își găsea victimele, ceea ce făcea dificilă urmărirea și identificarea armei crimei. După comiterea crimelor, Bota încerca să ascundă trupurile pentru a întârzia descoperirea lor. În unele cazuri, a aruncat cadavrele în râu, sperând că apa va spăla urmele crimei și va împiedica identificarea rapidă a victimelor. În alte cazuri, a acoperit corpurile cu pietre sau le-a ascuns în vegetația de pe malurile râului. Când și cum s-au descoperit cadavrele victimelor? Primul cadavru a fost cadavrul lui B. Marius. A fost descoperit pe 22 aprilie 2000 pe malul drept al râului Săsar. Marius fusese atacat probabil în timp ce dormea, deoarece nu au fost găsite alte urme de luptă. Cauza decesului a fost contuzie cerebrală cu fractură de calotă și baza craniană, produsă prin lovituri repetate cu o piatră. Al doilea cadavru era cel al lui Bălăjan Gavrilă. A fost găsit pe 15 mai 2000 în râul Săsar, cu pantalonii coborâți spre genunchi. Identificat prin comparații dactiloscopice, s-a stabilit că fusese lovit în partea stângă a capului cu o piatră. Următorul cadavru găsit este cel al lui Z. Teofil. A fost descoperit pe 15 iunie 2000 în apropierea gării CFR, cu multiple leziuni în zona capului. Inițial s-a crezut că a căzut din tren. Cadavrul lui J. Ioan a fost descoperit pe 10 iulie 2000 în spatele stației Pe Coșel, cu urme evidente de violență în zona retroauriculară stângă.
Moartea a fost cauzată de o lovitură puternică cu un corp contundent dur. Cadavrul lui A. Viorel, găsit pe 1 august 2000 în râul Săsar cu leziuni craniene și corporale. Moartea sa a intervenit prin asfixiere mecanică prin nec. Cadavrul lui J. Alexandru, descoperit pe 4 august 2000 pe malul drept al râului Săsar, cu o plagă zdrobită în zona retroauriculară stângă. Loviturile erau aplicate cu un corp dur în timp ce victima se afla în poziția culcată. Cadavrul lui B. Vasile, găsit pe 12 august 2000 pe malul drept al râului Săsar, parțial în apă. Fusese lovit cu un corp dur în timp ce dormea, apoi aruncat în apă. Cadavrul lui V. Zoltan, descoperit pe 16 august 2000 în albia secată a râului Săsar, acoperit cu pietre de râu. Leziunile erau create de un corp dur, moarte datând de 2-3 luni. 2 schelete neidentificate, găsite pe 18 august 2000 pe malurile râului Săsar. Primul schelet pe malul stâng, acoperit parțial cu pietre și pământ, moartea sa survenise în urmă cu 4-6 luni, al doilea schelet pe malul drept cu un traumatism cranian sever. Și ultimul, cadavrul lui Beiuan, a fost descoperit pe 19 august 2000 în stare avansată de descompunere, cu calota craniană despicată în mai multe bucăți. Echipa de anchetatori, incluzând experți criminaliști și psihologi, a creat un profil detaliat al criminalului. Profilul psihologic sugera un bărbat cu deviații sexuale și o aversiune profundă față de victimele sale, oameni fără adăpost pe care îi percepea ca fiind inferiori și demn de dispreț. Acest profil a ajutat la îngustarea cercului de suspecți și la focalizarea eforturilor de supraveghere asupra zonelor frecventate de Bota. În urma crimelor, poliția a sporit prezența în zonele cunoscute pentru frecventarea de către oameni fără adăpost. Patrulele de noapte au devenit mai frecvente, iar ofițerii de poliție au fost instruiți să fie vigilenți și să fie pregătiți să acționeze rapid în caz de orice suspiciune. Poliția a colaborat și cu localnicii, cerându-le să le aporteze orice activitate suspectă în zonele lor. În noaptea de 21-22 august 2000, poliția a reușit să-l prindă pe Grigore Bota în flagrant delict. În acea noapte, Bota a fost observat de o patrulă de poliție în zona stației CFR Baia Mare, încercând să atace un alt bărbat fără adăpost. Bota se apropia de victimă cu o piatră în mână, pregătit să lovească mortal. Ofițerii de poliție au intervenit rapid, reușind să-l oprească pe Bota înainte ca acesta să poată comite o altă crimă. În momentul prinderii, Grigore Bota a negat vehement orice implicare, strigând că este nevinovat și că el însuși este o victimă. În timpul interogatoriului, Bota a recunoscut inițial comiterea crimelor, oferind detalii care coincideau cu probele găsite la locul faptei. 23 august 2000, la sediul parchetului, procedăm la audierea venitului Bota Grigore, cercetat cu săvârșirea infracțiunilor de omor calificat și deosebit de grav, în prezența avocatului din oficiu al recursurilor din cadrul baroului Maramureș. Deci te rog să ne spui, în gară, când te-ai întâlnit cu bătrânul, ce s-a întâmplat acolo din momentul în care ai ajuns lângă el? În momentul când am ajuns, bătrânul dormea sub boschet, deci sub talcea aia verde. Așa. Dormea înghemuit, cu capul băgat acolo. Sub cap avea o plasă cu boape, cu ronduri. Și când am ajuns lângă el, eu l-am lovit cu piciorul, în piciorul lui. S-a trezit, s-a sculat, l-am văzut că e urât, deci îmbrăcat în prost. A început să mă luască ce îmi trebuie, a început să mă borosească pe acolo. Eu m-am dus în apropiere, imediat acolo, am luat o piatră și am dat în el. El era acolo jos, l-am nimerit, cred că în spate, în piept, nu știu în ce poziție era culcat. Și după aia la care eu am plecat de acolo, l-am lăsat acolo. Era un cățel mic, acolo pe lângă el, nu știu, a lui a fost o plimba pe acolo, cățelaș mic. Nu știu, era. Pe malul Săsarului cu celălalt? Pe malul Săsarului m-am dus acolo, acolo erau doi bărbați pe care dormeau jos, învăliți cu o pătură. Eu m-am dus la ei, îi văd, am tras pătura, unul dintre ei s-a sculat, ăla mai tânăr a sărit la mine, că să-i dau pătura, i-am zis să nu le dau până nu surge pula. După care a început scandalul, tot sculat și bătrânul, și eu l-am aruncat pătura. Să se făcuse pătura asta. La 2-3 m-am întors înapoi, toți ăștiam în aceeași apropiere, în aceeași zonă, m-am întors înapoi, acolo am întâlnit pe altul, la care dormea, eu l-am trezit,
I-am cerut dacă vreți să aibă relații cu mine, s-a trezit, nu au vrut, o sărit la mine, le-am dat o piatră. Am dat, cred că în zona capului, unde am dat, după care l-am trecut peste gardul ăla de beton și l-am țărât până la linia apei. Așa. Cu toate acestea, în fața instanței, a revenit asupra declarațiilor sale, susținând că acestea au fost date sub presiune și că este victima unei erori judiciare. Anchetatorii au folosit tehnica poligraf pentru a testa sinceritatea mărturiilor sale, iar rezultatele au arătat că Bota a fost sincer când a recunoscut crimele. Probele găsite la locul crimelor, inclusiv amprentele și mărturiile martorilor, au fost copleșitoare. Anchetatorii au descoperit pietrele folosite ca arme, care purtau urme de sânge și ADN ale victimelor. Mărturiile martorilor au descris un bărbat care se potrivea perfect cu descrierea lui Bota, iar expertizele medico-legale au confirmat modul de operare brutal și eficient al acestuia. Procesul lui Grigore Bota a fost unul dintre cele mai mediatizate din România la acea vreme. Tribunalul Maramureș a luat în considerare toate dovezile prezentate de procurori, inclusiv mărturiile martorilor, probele materiale și expertizele medico-legale. În ciuda încercărilor lui Bota de a-și retracta mărturiile, instanța a considerat că există suficiente dovezi pentru a-l condamna la închisoare pe viață pentru omor deosebit de grav. Bota a fost supus mai multor expertize medico-legale psihiatrice care au concluzionat că suferă de tulburare de preferință sexuală de tip homofil și că prezintă o personalitate antisocială. Aceste concluzii au fost esențiale pentru condamnarea sa, demonstrând că Bota avea discernământ și înțelegea gravitatea faptelor sale. Anchetatorii au stabilit că Bota își alegea victimele din rândul persoanelor fără adăpost cărora le purta o aversiune profundă și față de care manifesta o cruzime extremă. De fapt, Bota era cunoscut pentru comportamentul său dublu. În familie și la locul de muncă era considerat un om respectabil, un patiser talentat și un soț iubitor, dar relațiile cu soția erau mai mult de fațadă. În contrast, în viața sa secretă era un criminal violent și fără remușcări, capabil de fapte de o cruzime extremă. După condamnarea sa la închisoare pe viață, Grigore Bota a petrecut 23 de ani în penitenciar. În tot acest timp, comportamentul său a fost evaluat constant de către autorități. Deși a primit 17 recompense pentru participarea la activități socio-educative și religioase, a avut și o sancțiune disciplinară. Magistrații au considerat că aceste recompense nu sunt suficiente pentru a demonstra o reabilitare reală. În timpul detenției, Bota n-a avut drept de muncă din cauza unui diagnostic medical care îl declara inapt. Cu toate astea, participarea sa la activități din închisoare nu a convins autoritățile că este pregătit să fie eliberat. În cele din urmă, după mai multe încercări de a scăpa de închisoare, pe 5 aprilie în acest an, Grigore Bota a fost eliberat, stârnind controverse și temeri în rândul comunității. Deși eliberarea sa a fost legală, mulți consideră că Bota reprezintă încă un pericol pentru societate. Judecătorii au decis eliberarea sa condiționată, dar cu monitorizare strictă și obligația de a se prezenta periodic la poliție. Comunitatea din Baia Mare, dar și întreaga țară, privește cu teamă și suspiciune această decizie. Eliberarea lui Bota a fost posibilă datorită unei bune conduite generale și a participării lui la programe de reabilitare. Cu toate astea, multe persoane, inclusiv anchetatorii care l-au prins, consideră că el reprezintă încă un pericol public. Având în vedere gravitatea crimelor sale și lipsa aparentă de remușcări, mulți se întreabă dacă Bota este cu adevărat reabilitat sau dacă eliberarea sa este doar o greșeală a sistemului juridic. Descoperirea crimelor lui Grigore Bota a creat o adevărată psihoză în Baia Mare în anul 2000. Malurile râului Săsar, care erau de obicei locuri de plimbare și relaxare pentru localnici, au devenit pustii. Teama a persistat mulți ani după arestarea lui, iar eliberarea sa recentă a readus aceste temeri în prim plan. Oamenii care locuiesc în zonele unde Bota și-a comis crimele se tem că el ar putea recidiva. Comunitatea se întreabă cum poate un astfel de criminal să fie eliberat și ce măsuri sunt luate pentru a proteja publicul de posibilele sale recidive. Povestea lui Grigore Bota este unul din capitolele întunecate din istoria criminalistică a României. Eliberarea sa din închisoare ne reamintește că, deși justiția și-a urmat cursul, amintirile și traumele rămân. Este un moment de reflecție asupra sistemului de justiție și a măsurilor de reabilitare pentru cei condamnați pentru fapte extrem de grave. Sper că v-a plăcut acest episod în care am explorat viața și crimele lui Grigore Bota, un om care a trăit o viață dublă și care a comis fapte de o cruzime inimaginabilă, care acum este liber. Însă, deși este liber, trecutul său întunecat va continua să umbrească viețile celor care l-au cunoscut și ale celor care încă se tem de el.
Vă mulțumesc că ați urmărit acest episod până la final și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a rămâne la curent cu următoarele episoade. Până data viitoare, aveți grijă de voi!